Frumoși Miraș, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna martie, etalare generală. Vom face crucea celtică să vedem cam ce se arată și pe la voi în această primă lună de primăvară. Vom scoate, bineînțeles, și o carte pentru provocare, alta pentru surpriză și hai să vedem. Energia voastră 3 de cupe, energie mai optimistă, mai dezvoltă, aș spune, centrată într-un fel sau altul pe rezultate, pentru că 3-ul de cupe este cartea, hai să spunem așa, a recoltei, cumva, da? Ești dispus să obții, probabil, sau să ajungi la niște rezultate. În același timp este și cartea prietenie, este acea energie dinăuntru nostru care ne face să fim mai, după cum am zis, mai optimiști sau mai prietenoși, mai, nu știu, mai veseli, poate că energia s-a schimbat în interiorul tău, ești un pic mai, după cum am zis, hai să spunem, mai dezvolt, da? Situația arată un 10 de spade. 10 de spade, 10-le în general în tarot, reprezintă un final. Aici vedem un final dureros. Ori se termină ceva, o etapă dureroasă din viața ta, ori aici vorbim despre faptul că pentru alții dintre voi poate fi nu știu, un sentiment de trădare poate fi. Hai să vedem deocamdată cu ce vine ca să putem să... 2 de spade, interesant. Și 9 de spade. Mă ia cu călduri. Acum, dragii mei, nu arată bine situația. Nu pot nici măcar să o numesc pozitivă din punctul ăsta de vedere al 10-lui de spade ca fiind o etapă urâtă care în sfârșit începe să se finalizeze în luna martie. Dacă ar fi să o iau ca pe o etapă negativă care se termină, da? Se termină o certă agonie în luna martie, aș spune că aici nu e pozitiv. De ce? Pentru că în continuare cineva refuză să plece din capul lui această ultimă perioadă urâtă. E ca și cum și dacă se termină și se confirmă, gata, ai scăpat de, nu știu, de trădător, ai scăpat de povară, ai scăpat de ceva ce te îngrijora, ai scăpat de ceva ce îți făcea rău, da, de o situație apăsătoare care te-a îngenunchiat și așa mai departe, chiar și așa aici este ca și cum există un refuz. Ca și cum, da, s-a terminat, dar totuși nu vreau să se termine. Pentru că în continuare pare că încă se rumegă aceeași situație. Ca și cum scenariul a dispărut, dar n-a dispărut în același timp. Nu pentru că nu ar fi dispărut el, ci pentru că eu nu-i dau voie să dispară din capul meu, din sufletul meu. Asta așa, ca să zicem ceva pozitiv, dacă vrei. A doua variantă care mi se pare cea mai periculoasă în acest context este faptul că aici putem să vorbim despre niște sentimente de vinovăție pentru o trădare sau legate de o trădare pe care ori tu ai făcut-o, ori ai avut parte de această trădare, dar această trădare nu se recunoaște. Nici în ruptul capului aici. Da. Însă sentimentul de vinovăție există. Dragii mei, trădare ce înseamnă? Pentru că de foarte multe ori trădarea credem că vorbește doar despre aventură. Nu, atenție! Ce vreți să vă zic? Eu când m-am simțit trădată în viața mea, soțul meu nu mi-a pus coarne, cum se zice, da? Nu s-a dus cu alta. Eu când m-am simțit trădată, am simțit că el nu a fost lângă mine în momentele sau într-un moment în care eu eram la pământ, da? Pentru că era criza mea existențială și sufletească și eu nu l-am simțit pe el aproape și pentru mine el a fost un trădător.
Da? Deci nu vorbim doar de aventuri, atenție! Iar aici vedem acest aspect. O trădare, fie ea care o fi. Vorbim despre faptul că în luna martie unii dintre ragi ori se vor simți trădați, sau vor trăda, însă nu vor recunoaște nici în ruptul capului că au trădat sau că au fost trădați. E ca și cum lasă să nu simtă celălalt că eu m-am simțit trădat într-un fel sau altul. E ilogic, da? Nu se pupă. Însă stai tu singur în patul tău noaptea și rumegi și zici: aoleu, cum ai putut să-mi faci așa ceva? Sau aoleu, cum am putut să fac așa ceva? Dați-vă vălul jos de pe ochi, cum zic eu câteodată, cu 2 osa de spade, pentru că aici ăsta e orbit, nu că e orbit, da? Nu vrea să vadă anumite lucruri sau să accepte anumite lucruri. Îl ia pe nu în brațe: nu, sunt bine, nu, n-am nimic, nu. Și spune odată ce te îngrijorează, ce te sperie, de ce faci din țânțar rămăsar, de ce te simți vinovat, habar n-am. Spune ceea ce tu simți că trebuie să spui. Nu mai păstra în suflet. Pentru că te duci în depresie aici. 9 de spade, cartea depresiei. În mintea ta, îndrăgostiții. Acum, dacă e vorba despre îndrăgosteală, dragii mei, sau despre o trădare de genul aventură, aici, din ce în ce pare că se accentuează și mai mult. Însă îndrăgostiții nu au legătură doar cu îndrăgosteala, au legătură cu alegerile. Dar aici una dintre interpretări, dacă este vorba despre o trădare tip aventură, aici vorbim despre îndrăgosteală, ar putea să fie încet, fără să-ți dai seama măcar. Bine, fără să-ți dai seama. Dragii mei, acum eu încerc să fac tarot psihologic, dar Da, bine, eu fac tarot psihologic, dar eu nu pot aici să fac terapie cu voi. Deci aici, hai să fim serioși, eu dau o explicație aici, că poate fără să-ți dai tu seama, dar fără să-ți dai seama între ghilimele, ca să ne înțelegem că hai să fim serioși, nu-mi dau eu seama că mă îndrăgostesc, nu? De cineva de la muncă, mă refer. Sau mă rog, cineva, uite, dacă vrei de pe lângă casă, că ăsta e pământ. Pământul înseamnă ceva de pe lângă mine, da? Pe bune nu-mi dau seama că mă îndrăgostesc, păi atunci sunt handicapată dacă nu-mi dau seama, pentru că nu îmi trăiesc eu viața reală, trăiesc în mintea mea iluzorie. Pentru că aici vorbim despre o aventură și e ca și cum îmi bate inima, domne, este sufletul pe pereche, n-am văzut atât de multă afinitate între mine și persoana asta, da? Foarte multă dramă aici, emoțională, foarte multă îndrăgosteală. Aici unii dintre voi va lua flama rău de tot. Și trăiți într-un constant coșmar. Pentru că probabil voi sunteți într-o altă relație. Ca să ne înțelegem pe românește. Da? Am spus că hai să-mi pun niște apă aici, că am rămas fără apă în cană și m-a luat toate transpirațiile aici. Am spus că îndrăgostiții înseamnă și alegeri. În mintea ta, probabil, chiar dacă vorbim despre faptul că te-ai îndrăgostit de altcineva, încerci să cauți sau să alegi, da, calea cea mai sigură pentru tine. Însă nu te văd. Ești într-o răscruce de drumuri aici, ești într-un mare impas, îmi vine să spun.
Pentru că tu nu știi ce este sau nu știi dacă este sau va fi. Păi, dacă va duce la ceva serios relația cu persoana asta de care tu te-ai îndrăgostit. Ești într-o mare dilemă. Da, vom vedea pe parcursul talului ce mai este, dar acum, hai să o luăm așa, la nivel general. Luna martie pentru raci are de văzut cu o mare bătaie de cap în care ceva s-a finalizat, cel puțin pentru ei, în sufletul lor ceva este finalizat, ceva este, e ca și cum doare, dar știu că este mai bine să se termine. Deocamdată nu sunt hotărât sau nu am luat decizia să părăsesc această situație sau această relație sau acest job, ce-o fi că s-a terminat. Însă evaluez, cum sunt într-un soi de, hai să zicem, răscruce de drumuri, deocamdată nu mă grăbesc să iau decizia. Nu mă grăbesc să plec din acest loc, da? Nu mă grăbesc să îmi caut un alt job, nu mă grăbesc să îmi caut un alt partener de viață, pur și simplu sunt într-o dilemă, am nevoie de timp. Sunt în dilemă și în suferință și în preocupare, pentru că nu știu unde mă va duce viața, da? Eu sunt așa optimist și cu zâmbetul pe buze și încerc să fiu, nu știu, vreau să obțin niște roade, niște rezultate, dar pare că este cumva așa complicat pentru voi. Se repetă 9 de spade în subconștientul tău. Sentimentul de vinovăție e mare, îmi vine să spun aici, sau îngrijorarea, da? Îngrijorarea, nu știu, exagerare mentală în ce sens? Stau tot timpul cu gândul la acel ceva, la acel lucru, la acea persoană, la acea, da, e totul așa, un soi de, coșmarul se află de mult în interiorul tău, în subconștientul tău, nu e de acum. 7 de monede și aici așteptare. Eu cred că tu aștepți. Acum, unii dintre voi, atenție, că viața nu așteaptă, pardon, tu poți să aștepți ca lucrurile să se întâmple, timpul nu rezolvă nimic, dragii mei. Eu nu știu dacă voi v-ați dat seama de lucrurile astea. Dar în viață nimic nu se întâmplă dacă noi nu luăm acțiuni, da? Sau decizii sau așa, pentru că aici te văd că trebuie să iei o decizie. Dacă tu stai și aștepți, da, în subconștientul tău e ca și cum stai și aștepți să vezi când se termină coșmarul sau las că timpul le rezolvă pe toate, nu, aici un alt doi, care doi în general înseamnă a evalua și a lua decizii într-un fel sau altul, dar aici e ca și cum subconștientul tău îți spune la ce, Doamne iartă-mă, stai să aștepți să ce și nu ești și tu un pic așa ambițios să zici, nu știu, pune piciorul în prag. Pune-ți ție piciorul în prag până la urmă, că nu trebuie să spui celuilalt. Dar aici e vorba despre cineva când își dorește mai mult, face, nu? Când își dorește să iasă de aici, nu stă și așteaptă pică, pară, mălăiață. Face lucruri. Că de-aia se spune doiului de bâte ambițiosul. Pentru că ăsta are tot ce trebuie între ghilimele, dar vrea mai mult omul. Și aici e despre asta. Așa că tu știi, indiferent cât de multe povești de-astea îți spui, că lasă timpul să treacă o perioadă, că poate totuși se schimbă ceva. Stai că mă mai gândesc că poate găsesc soluția cea mai bună și au trecut 3 ani de când te tot gândești. Tu știi că trebuie să iei o decizie. Tu știi ce vrei de fapt, dar acțiunea lipsește aici pentru unii dintre voi. Acțiunea de ce? Pentru că și aici vedem inacțiune. Uite ce frumos s-au așezat toate 3 pe aceeași linie. Inacțiune, ăsta care încrucișat aici nu vrea să se miște,
ăsta altul care stă și așteaptă să se coacă roada și ăsta altul care este foarte lent, care dă un pas acum, mai dă unul peste o lună și încă unul peste 3 luni și uite așa. Pentru că aici vedem că nu e grabă. Tu nu te grăbești să iei decizia. Ideea este că nici nu poți să stai în coșmarul ăsta și în depresia asta, mâncându-ți unghiile și exagerând și neodihnindu-te, pentru că aici e foarte multă oboseală psihică, da? Atâtea spade. Pentru că nu cred că e acum că tu în luna martie o să stai așa. Nu, eu cred că vii cu asta pentru că se vede prima carte care a apărut e 10 de spade. Tu deja vii extenuat și acum în luna martie din nou se accentuează. În trecut, diavolul, uite cum vorbesc cărțile, vezi? Deci aici se vede ce a fost urât, ce a fost toxic, ce a fost rădare, 4 de spade, ce a fost consum. Consum în ce sens? Mă simt sleită de puteri, simt că nu mai pot și nu mai vreau. Sunt foarte multe cărți, nu vreau atâtea. Și azi de monede. Bof. Atenție pentru că aici mare grijă. Nu știu dacă este cazul multora dintre voi, dar o altă variantă petrecută aici pare că are legătură cu banii sau cu partea financiară. Cine a fost ahtiat după bani? Doar bani, interese materiale, averi, habar n-am. Am stat cu un toxic lângă mine ca să nu știu, să nu-mi pierd confortul, stabilitatea materială. Cine și-a consumat toată energia doar pentru asta? Inclusiv alergatul după bani, dragii mei, poate fi simțit ca o trădare, pentru că se simte ca și cum cealaltă, energia care îmi ia partenerul de lângă mine este energia banului. Putem să mergem unde vreți voi în psihologie ca să vedeți că trădarea se poate simți din foarte multe locuri. Asta o variantă, iar cealaltă variantă sunt interesele. Ai stat în relația asta pentru că ai avut acel interes de a sta, nu știu, de frică în zona de confort? Că ai avut de-a face cu un trădător sau nu, sau că tu ești cel trădător sau nu contează, aici cineva, interesul în ultima perioadă, ultimii ani, aici avem numărul 4, ce știu, poate sunt 4 ani de când unii dintre voi vă zbateți aici în iad, stând în această relație, pentru că chipurile era o relație în care, doamne, nu ne lipsea nimic. Dacă aveam casă, masă, copii, cățel, porcel, habar n-am, zâmbetul pe buze, zâmbetul pe buze l-aveam, aparențe, diavolul poate fi orice, da? Și uite-ne, sau uite-mă sau cât de mult m-am consumat, sau cât de mult m-a consumat această minciună, iluzie de avem o relație sănătoasă, avem o relație stabilă, avem tot ce ne trebuie, nu e cazul să ne despărțim sau nu vreau să mă despart, posesivitate, gelozie, habar n-am, bă, de să fie, Doamne, câte pot să fie aici cu diavolul ăsta, da? Tentație în trecut, ce știu, poate fi și tentație, uite, am fost tentat în trecut, dar eram într-o relație stabilă sau mă rog, relația mea era ok, nu am căzut în tentație, însă m-a chișcat așa tentația și mi-a intrat și pe aici și pe aici și prin cap și pe peste tot și acum sunt la pământ. Ce, Doamne iartă, mă fac? Pentru că dacă am ajuns aici la această interpretare de consider că nu e vorba de o aventură, eu vreau ceva serios cu persoana asta pentru că este sufletul meu pereche, vai ce afinitate avem. Poate fi și asta, doar știți cum e, acel vierme al tentației sau a iluziei când ne intră și ne gâdilă
Da, buf. Următoarele 3 luni de zile, magicianul. Magicianul poate să joace multe roluri. În principiu, hai să nu spunem nimic, mai bine. 5 de cupe, mai bine că am ales să nu zic nimic. Ok, mai avem 2 cărți. 3 de cupe și 9 de cupe. 3 de cupe se repetă din energia ta. Magicianul este cartea care ne arată că cu toții avem la dispoziție cele 4 energii să facem ce vrem cu ele sau, mă rog, să le folosim cum credem noi mai bine. Ce înseamnă cele 4 energii? Aici avem spade, cupe, monede și bâte, da? Bâta înseamnă nerv sau chef. Chef, nu știu, zvâc, dacă vrei, numește-l, acțiune, da? Cupa înseamnă sentimente sau inimă. Toți avem sentimente, toți avem o inimă care bate în noi. Monezile sunt realitatea. Care este realitatea noastră sau modul în care noi oferim siguranță, da? Putem să spunem și asta. Iar spada sunt cuvintele noastre și spada o putem folosi cum vrem noi, cum vrea buricul nostru. Avem puterea asta, da? Ce înseamnă? Eu spada sau cuvintele pot să le folosesc să fiu acidă și să-ți arunc săgeți așa, să te pun la pământ, sau pot să am o conversație serioasă, bineînțeles. Stă doar în mâinile mele cum folosesc aceste elemente. Să am o conversație serioasă, pentru că eu, dacă am ajuns la saturație aici și zic, Doamne, am ajuns să mă simt vinovat pentru anumite lucruri, asta este, trebuie să îmi bag mințile în cap și să iau o decizie, pentru că nu pot, nu mai rezist să stau prea mult timp în această situație, relație, tentație. Da? Am puterea să mă folosesc de aceste elemente și să zic, ok, trebuie să fiu realist, trebuie să vorbesc, trebuie să am curaj, bâta, și trebuie să scot din mine inima, da? Sentimentele, să scot din mine ce zace. Cum aleg să folosesc ceea ce am de spus? Doar eu pot să decid. Avem un 5 de cupe care înseamnă tristețe, înseamnă trecut. Pot să aleg să spun, da, te-am înșelat, îmi pare rău, a fost, la început a fost doar ca o satisfacție, nu știu dacă a ego-ului meu, ci nu știu, așa, cum se zicea, validării mele personale, să zicem, într-un fel sau altul. Dar mi-am dat seama de fapt că eu m-am îndrăgostit de persoana asta. Bineînțeles că trebuie să-mi asum că voi face rău, bineînțeles că trebuie să-mi asum că va fi jale și da, e ceva moare, pentru că e un doliu aici. Normal că ceva va durea în celălalt. Va muri, am vrut să zic. Putem la fel de bine să folosim energia magicianului să manipulăm și să o ținem pe noastră. Nu, domne, n-am făcut așa ceva, jur pe roșu. Da? Doar fiecare dintre noi suntem capabili să ne, nu știu, să ne asumăm sau să nu ne asumăm ce vrem pe mai departe, pentru că aici nu ne dă o soluție. În următoarele 3 luni de zile puterea e la tine, ți se spune. Tu alegi cum să folosești ceea ce simți, ceea ce îți dorești, da? Ceea ce simți, cupa, ceea ce îți dorești, bâta, ceea ce vrei să transmiți, spada, și ceea ce îți dorești, solid sau, mă rog, palpabil. Tu alegi cum să faci eu aș spune, întreabă-te ce-ți dorești întâi, pentru că 9 de cupe e cartea dorinței.
aș spune, înainte de toate, eu aș spune mergi la terapie. Pentru că în momentul ăsta tu nu ești capabil să vezi cu adevărat ce este bun pentru tine. Poți crede că ești îndrăgostită de persoana asta altă, poți crede că e sufletul tău pereche. Și dacă e doar o iluzie, pentru că avem diavolul aici, du-te undeva, cere, nu știu, stai de vorbă cu cineva de încredere, cere o altă opinie. Cere o altă opinie sau du-te la terapie direct, că nu ai de ce să te duci să ceri o opinie unui prieten. Pentru că de ce nu te duce la un prieten, dragii mei? De multe ori prietenii noștri ne dau, hai să spunem așa, cum ei cunosc într-un fel sau altul, ne cunosc partenerul, ne cunosc relația și așa mai departe, da, unul mai mult sau mai puțin, dar întotdeauna ne vor da sfaturi din ce ar face ei sau din ce cred ei că e relația ta. Niciodată nu-ți va da un sfat care să te trimită către tine și să zică, băi, dar tu ce vrei de fapt? Cum te simți tu? Ce-ți dorești tu? Și asumă-ți, pentru că e clar că poți să faci rău, e clar că dacă tu ești într-o relație, relația aia va muri sau persoana respectivă se va simți ca și cum ai ucis-o, da? Cât de mult tu poți să refuzi, cât de mult vrei, adică să nu să refuzi să recunoști, ci să refuzi despărțirea, să zicem așa, da? Să mai stai un timp, să mai aștepți, dar totul oricum e mort. Doar tu știi cu adevărat cum te simți, indiferent că aici există sau nu a treia persoană, ca să ne înțelegem, indiferent. Vorbim despre tu ce vrei de la tine, de la viața ta, de la relația asta pe care o ai, tu la tine, scoate din tine ce-ți dorești, dorința care e. Și asumă-ți. N-avem cum să mai fim prieteni după o asemenea trădare cumva, da? Unul dintre cei doi va suferi aici, indiferent cât ar fi de frumos spus și na. Provocarea, regele de bâte ca provocare este zvâcul, acțiunea, pentru că bâta înseamnă acțiune, da? 3 de spade. Ok, vor să se întoarcă astea, hai să vedem. Marele preot și roata norocului. Regele ăsta de bâte este, hai să-l numim ca provocare, poate fi, ești provocat să treci la acțiune, nu mai sta, da? Aici e nevoie să se întâmple niște schimbări, aici e nevoie să, nu știu, să se, nu neapărat să iau decizie, dar e vorba de a schimba macazul, da? Nu mai poți să stai în această atmosferă, insist, pare că asta vor să ne spună cărțile, suferința e prea mare, aici trebuie schimbat ceva. Schimbat ce? Poate că e nevoie să schimbi, hai să zicem așa, concepțiile astea învechite, pentru că Marele Preot vorbește despre tradiție. Dar despre ce tradiție vorbim cu Marele Preot? Aia din trecut. Aia nu din trecut. Aia a strămoșilor noștri, ca și cum mama, tata au stat în căsnicia aia, chiar dacă, domne, au avut o relație de rahat. Asta am văzut, asta am învățat, asta fac și eu, da? Tiparele astea de preluare a comportamentelor părinților sau a repeta același gen de relație ca a părinților noștri este ceea ce ne face să suferim, bineînțeles, pentru că, ca și cum, doamne, dacă eu nu mai sunt în relația asta, nu mai sunt om, că m-am îndrăgostit sau nu, nici nu are importanță. Important e că eu aici nu sunt bine, absolut deloc, da? Ce mai contează? Care e motivul? Important e că nu sunt bine. Sunt în depresie, sunt vai de capul meu. E clar că aici trebuie să schimb ceva. Acțiunea care se cere este pune mâna și, hai să spunem așa, scoate din tine mândria.
Dar nu mândria aia orgolioasă, tâmpită, ci mândria aia în care zici, bă, dar eu chiar nu merit, mă, să trăiesc și eu, nu știu, fericit. Da? Pentru că aici acțiunea are de văzut cu schimbarea și de, nu doar de tipare sau concepții sau așa, ci de oare ce o zice lumea după atâția ani de căsnicie, cum mă prezint eu în fața lumii, da? Ca și cu rușinea aia de... Pentru că aici avem sentimente de vinovăție, rușine poate fi cu nouă de spate, da? Ăsta e asumat, ăsta e ce e în gușă și în căpușă, ăsta zice, bă, mie nu mai îmi place de tine, eu am plecat, nu mai stau. Dar bine, aici e absurd ce zic, da? Deci nici nu putem să plecăm dintr-o relație. Dragii mei, eu consider că relațiile au toate șansele să se repună pe picioare dacă nu se repetă comportamente de-astea repetitive, aiurite, pentru că până la urmă partenerul pe care noi îl avem este cel pe care noi l-am ales. Dacă eu știu pe cine am ales, băi, dacă relația mea, eu de exemplu am relația de, în fine, îmi cunosc soțul de când aveam 14 ani și fac mâine pe mine 48, faceți și voi socoteala. Adică am fost iubiți, să zicem așa, 10 ani și după aia ne-am căsătorit. Ce facem? Eu știu cu cine m-am măritat. După aia că am descoperit că până la urmă toți avem păsăricile noastre. Dar băi, dacă am fost fericiți și am fost ok și când am început să dăm de greu, ne spălăm pe mâini și nu ne luăm așa de guler unul pe celălalt și zicem, băi, cum am zis și la gemeni, da? Băi, tâmpitule, hai să vedem ce dracu facem. Vrem să fim fericiți sau ce vrem? Pentru mine, în relație este foarte important să accepti, pentru că aici, ca și cum nu acceptă. Cineva în această zodie nu acceptă ceva. Când tu nu accepti cu cine te-ai măritat sau cu cine te-ai însurat, pentru că știai că poate fi un posibil trădător sau, mă rog, sau tu ai dat dovadă că ești un trădător și celălalt poate că este cel care suferă aici, insist, poate să fie viceversa. Și tu nu-ți asumi că ai fost un trădător și vorbim despre faptul că provoci coșmaruri în celălalt, ălălaltul trebuie să știe, băi, oare eu, omul ăsta, când m-am căsătorit cu el era așa sau nu era așa? Pentru că, insist, implicația sau relație este despre două persoane. Fiecare dintre noi știm cu cine ne-am măritat și ne-am însurat, așa că dacă am ajuns într-un impas atât de urât, dar nu știu dacă este vorba despre manipulare, minciună, cum am zis, de-astea, dependențe pot fi cu diavolul, dar nu știu dacă este despre violență, toxicitate, nu, violență nu, de ce? Pentru că nu mi-a apărut niciun 5 de cupe, pardon, niciun 5 de spade, niciun 5 de bâte, ca să zic că ar putea să fie vorba despre violență. Dar în momentul în care este ceva toxic, când și de ce s-a ajuns să fie toxic aici? Când vorbim despre relații în care a existat iubire cu adevărat, în care ne-am dorit să fim împreună, am construit o relație, dar dacă e vorba despre a treia energie, banul, alergatul după bani, da? Și totul a murit între noi din cauza asta, hai să vedem, să facem lucrurile altfel, da? Treci la acțiune, ești provocat să treci la acțiune, să faci lucrurile altfel, nu cum ai văzut tu că se făcea. Fă lucrurile altfel, vezi de ce se repetă un anume tipar
de suferință. Eu nu am niciun motiv să mă apuc să fac terapie aici cu voi. Ideea este că sunt multe variante de a explica aceste, hai să le numim combinații de cărți, da? Surpriza, 10 de cupe, hei, ce să-ți povestesc? 10 de cupe, cartea familiei, este cartea fericirii, este cartea deznodământului pe care ne-l dorim cu toții. Moartea, wow! Acum aici e vorba despre ori se fac schimbări drastice, ori lăsăm să moară relația, ori facem schimbări drastice pentru relație. Și Rege de cupe. Dar unde se fac schimbările drastice? Nu în relație. Că relația de la sine o să se pună pe picioare, dragii mei, în momentul în care schimbările le facem noi. În modul în care nu în care simțim, modul în care ne comportăm din punct de vedere emoțional. Ok? Pentru că aici comportamentul este unul de la gâtuit, este unul de la sufocant, în care eu sufăr, dar tac din gură, îmi mușc limba, să nu cumva să zic ceva ca să îl fac pe celălalt să sufere sau să, da, tânjesc, poate, că există această variantă, tânjesc după o altă persoană sau după imaginea unei alte persoane sau poate tânjesc să o iau de la zero cu partenerul meu de viață pentru că îl iubesc încă. Însă, deci sunt prea multe de spus, deja m-am lungit foarte mult, ia uite, 36 de minute, nu. Deci aici e vorba despre asta. Surpriza este că relația se poate pune pe picioare în momentul în care schimbările drastice se întâmplă în interiorul nostru, în care începem, Doamne, să ne comportăm ca oamenii, nu cu empatie, pentru că ăsta vorbește despre empatie, dar aici vorbim despre acele nevoi emoționale a fiecăruia dintre noi. Într-o relație normal că avem nevoi emoționale. Despre ce, Doamne iartă-mă, vorbim în relații? Despre bani? Despre câți de 10 a luat copilul la școală? Despre ce e vorba, Doamne, oameni buni în relații? E despre respect, e despre iubire, e despre echilibru, e despre investiție emoțională, este despre atenție emoțională, este despre a asculta, despre a vorbi și a asculta, nu doar a vorbi și a auzi, că trebuie să schimbăm chipurile astea care le avem în căpățână. Deci aici e vorba despre schimbare în totalitate, în modul în care ne comportăm unul cu celălalt. Punct. Într-o zi probabil că o să mă trimite lumea la nebuni, că atâta dau din gură, zici că am boală pe oamenii ăștia care trăiesc în relații și nu știu ce să facă cu relațiile lor, mai ales dacă au o relație de lungă durată. Cum dracu să nu știi ce să faci în relația ta când tu știi cu cine te-ai ales să fii? Concluzia, 8 de cupe, nu-ți rămâne altceva decât să pleci. Da? Dacă aici refuzi să spui ce te doare, refuzi să vezi sau refuzi să acționezi sau refuzi să recunoști sau refuzi să mai faci din țânțarar măsar sau refuzi să nu mai alergi după bani sau refuzi ce vrei tu să refuzi, da? N-ai decât să pleci aici, ți se spune. Du-te, mai bine du-te. Refuzi să faci schimbări din punct de vedere al comportamentului tău, du-te. 5 de spade, uite. Da. Ok, hai că le luăm, că au vrut să se întoarcă pe față. Regina de monede și spânzurat. Foarte tare. Concluzia este du-te. Dar eu insist. Eu nu zic pleacă. Nu cred că cărțile astea spun pleacă. Poate spune îndepărtează-te. Ia distanță. Ia distanță, ieși din contextul ăsta.
Dar nu te duce, atenție, dacă există o a treia persoană, aici eu țin să precizez, dacă există o persoană după care ți s-au aprins călcâiele, nu te du acolo, omule, du-te, nu știu, du-te, mută-te, du-te la mama acasă, du-te la, dar nu te duce și la mama, că acolo o să zică maică ta m-a prostit, cu siguranță, pentru că tu ești ăla care ești în relația asta, nu ai ce să cauți la măta, te duci singur, te duci cuc și stai cu tine, stai și puneți capul la contribuție și evaluează toate luptele interioare sau exterioare pe care le-ai dus. Dar evaluează-le bine, înțelege-le pe toate părțile, găsește motivul pentru care existau atâtea certuri, discuții, războaie, da? Trezește-te, du-te și trezește-te. Pentru că aici avem regina de monede. Regina de monede este, reprezintă stabilitate, generozitate, îngrijire. Cine a fost cel care nu a mai investit în relația asta ca grijă pe relație? Cine a fost ăla care a fost tentat? Cine a fost ăla care a alergat după bani? Cine a fost ăla care a lăsat să moară ceva aici? Mă rog, poți fi tu sau celălalt. Pentru că cel mai simplu, dragii mei, este să ieșim din relație. Cel mai simplu este, mai ales când apare o a treia persoană, deci nici nu se mai pune discuția. Cel mai simplu este să pleci, pleacă. Dar nu te duce nici acolo, nici la maică-ta, nici nicăieri, du-te singur și stai măcar o săptămână stai și gândește-te tu așa profund. Nu te duce ca să te îmbeți, că asta facem în general când suntem așa tururu, cum zic eu. Ne ducem, ne îmbătăm, ne ducem la discoteci, nu știu, găsim așa un tampon ca să ne scoată din mlaștină sau din mizerie emoțională și după aia chipurile suntem bine, dar nu, că intrăm în altă relație și uite ce frumos se vede că se repetă. Ce se repetă? Suferința, ce Doamne iartă-mă se repete, că atunci când nu învățăm, repetăm. Și aici despre du-te măcar o săptămână tu cu tine, dacă nu, aici nu avem. Singura conotație care o am de psiholog aici sau de terapeut e regele de cupe, așadar putem să vorbim. Surpriza este, relația se va pune pe picioare dacă te duci să faci terapie sau vă duceți fiecare dintre voi separat, da? Și aici e despre du-te măcar o săptămână și gândește-te tu singurel și singurică la toate care s-au întâmplat în relația ta și fii foarte realist. Aici nu mai poți să te minți pe tine. Da, urât, dragii mei, și atenție mare pentru că cu Saturn și Neptun în berbec o să fie tocăniță tot anul ăsta, dar nu tot anul. 2 ani jumate avem de Saturn cu Neptun în berbec. 2 ani jumate. În care o să ni se ceară responsabilitatea acțiunilor noastre va fi scoasă la tablă, ca să ne înțelegem. Nu mai am altceva pentru voi. Îmi cer scuze pentru că pe mine mă ia foarte repede valul când văd oameni care nu știu ce să facă cu relația lor. Bineînțeles că dacă relația e aiurită și toxică, că ai luat un boschetar lângă tine și un curvar, asta este treaba ta. Aici n-ai decât trebuia să te duci de mult, omule sau femeie. Dar na, asta este. Am obișnuit să pierd subscriberi, că deranjez foarte tare, însă, na, fiecare face ce vrea. Vă pupăcesc. Da, uite că am luat telecomanda asta la altă, m-a luat nebunia cu etalarea asta. Mă duc să mă calmez. Vă pup și ne vedem, dragii mei. Dacă mai vreți să fiți pe aici, că la ce fel mă ia pe mine valul, na. Ceau!